Încă unul în decurs de 10 minute. S-au suit pești pe noi. Bile proaste. Aia e. Facem ce putem. În ianuarie își afirm. Ce vrei? Asta e. Ce facem, mă? Rămâne la 24? Ne-am făcut damblaon, știm ce pot bilele, aia e. Acum nu mi-am luat nici mâncare, nu mi-am luat nimic la mine. Mai și mâncăm? Păi nu prea avem cum, nu prea avem timp. A scăpat, mă, a scăpat. Aha. Credeam că s-a dezgățat. Lasă să-și facă damblau, dacă vrea să-și ia fir, dă-i fir. Ia uite-l. Vezi că te-ai suit pe asta. Pe dedesul cred că e. E îmbrăcată, a? Vezi, Marius, și ți-am zis, hai să băgăm papanică. Și tu nu, bagă bilă de 20, bagă bilă de 20. Aia e. Și trec acum dacă e iarnă nu-i mai place bila sau care-i treaba? Nu are cum să nu-i placă. Mai ales că dăm cu bile de alea proaste. Ai văzut, fideriștii au plecat acasă, că nu mănâncă peștele. Nu faci baie, mă. O baie mai întreb pe vremea asta. Aha. Ce mă, la stravit? Hamsi. Ai, minciog. Unde mai te duci, mă? Lasă la mine, lasă la mine. Să nu facem baie. Aha. Ai. Nimic, are și ăsta și ăsta. Și are mai mult ăsta, mă. E cel mai mare. Ia, ia să vedem popăneaua. Tu la papani? Ia, stai că vedem acum. Ia, stai mă cu minte că pleci înapoi. Nu mai are mă nimic. Sări, bă, a fost papanica mea. Ia sări, bă, păpănică pe amnezia, mă, ce dracu. Ia vezi, mă, că e păpănica aici. Aici. Ha? Uite, mă, păpănica, mă. Băga-mi și... Așa, halul. În halul acesta... Ia uitați păpănica. Ce e asta, mă? E de-aia prost. Da. Du-o, n-ai bine, aruncăm în gârle. Hai că închid.